Chișinăul de la mijlocul secolului al XIX-lea era un orășel mic și sărăcăcios. Toamna și primăvara, drumurile erau desfundate, iar vara, pline de praf și nisip. Noaptea, orașul era învăluit într-o beznă ca smoala. Cu toate acestea, avea un farmec aparte, datorită dealurilor pitorești din jur înțesate de livezi și vii întinse. Partea de jos a Chișinăului era un labirint de străduțe pe care chiar și localnicii se mai rătăceau uneori. În cea de sus, orașul era mai bine organizat. Aici se găseau multe case frumoase din piatră, cu verandă, scări și curte, cartierul fiind considerat unul mai aristocratic. Ne aflăm în fața casei memoriale Alexei Ciusev. Aici, între anii 1873-1891, a locuit academicianul Alexei Ciusev. Pe frontispiciul casei, în 1973, au fost instalate două plăci comemorative în care este reprezentat bustul în relief al academicianului Ciusev și inscripția în care este inscris că din 1873 până 1891 a locuit academicianul Alexei Ciusev. Casa a fost construită în a doua jumătate a secolului al XIX-lea, mai precis între anii 1859-1861, de către tatăl arhitectului Victor Petrovici Ciusev, cu un singur nivel din materiale locale existente în perioada respectivă și se încadrea perfect în planul urbanistic executat la 1834, așa zisul planul Bakhmetev, în care străzile orașului aveau o oarecare poziție liniară. Victor Ciusev, tatăl renumitului arhitect Alexei Ciusev, era un funcționar venit din Podolia, responsabil de supravegherea spitalelor. Împreună cu soția sa, construiește o casă pe una dintre frumoasele și liniștitele străzi de pe deal. Maria, mama arhitectului, era o femeie educată, cunoștea câteva limbi străine, fiind pasionată de literatură și teatru. Știa să cânte la pian, așa că deseori întâlnirile din casa Ciusev erau animate de muzica ei. Acest salon pentru oaspeți a găzduit de nenumărate ori invitați dintre cei mai aleși, căsuța fiind una primitoare și încăpătoare. La 1973-75 casa nimerește în lista obiectelor de valoare ca monument de valoare națională. Și acest fapt i-a permis ca să-i se acorde o atenție și un statut aparte. În 1945, după cel de-al doilea război mondial, atunci când academicianul Alexei Ciusev este invitat de autoritățile locale la Chișinău să facă parte din cel care a propus planul de reorganizare și construcție a orașului Chișinău, el află că casa în care s-a născut nu a fost atinsă de cutremurul de la 1940 și de către urmările operațiilor militare în cel de-al doilea război mondial și vine cu o propunere administrației publice locale de a deschide în casa în care s-a născut un muzeu al arhitecturii și la 18 septembrie 1946, în care în această casă a fost deschis Muzeul Arhitecturii din orașul Chișinău. Bucuros de acest eveniment, Ciusev vine de la Moscova în Chișinău și donează Muzeul de Arhitecturii un șir de lucrări ale sale, din colecția sa, tablouri, documente, fotografii, cărți, care și îmbogățesc această expoziție. Aceasta este de fapt un patrimoniu al casei memoriale și de atunci ele se află în expoziția permanent expusă publicului. Modesta construcție care a rezistat intemperiilor și vremurilor deloc ușoare se transformă în una memorială. Casa, unde vara după fiecare an de studii se întorcea viitorul arhitect, își are și astăzi ușile deschise pentru vizitatorii curioși spre a le relata despre nopțile de nesomn ale acestuia, despre serile petrecute în sânul familiei, lângă samovar, în acompanierea melodioasă a pianului.